Și a fost o baie de sânge atunci, pentru că după câteva ore de lovituri, așa, te-ai pomenit paralizat. Dar te-a paralizat mai mult șoc. Cum cel de lângă tine dă, te bate, camaradul tău, fratele tău de până ieri ajunge să te bată. Au făcut orice ca să distrugă unitatea, încrederea în oameni. Și în final încrederea în familie, încrederea în prietenie, încrederea în Dumnezeu în final. Mai crezi în Dumnezeu? Aici a fost un experiment care a dovedit că ființa umană are niște limite. La un moment dat, dincolo de un anumit prag al torturilor, nu mai reacționează normal. Instinctele devin atât de puternice încât întunecă complet rațiunea. Nu mai gândești tu ce ai fost, ce